Seria Regăsirea puterii interioare, credințe limitative, lanțurile minții. Episodul 2. Originea credințelor. Ce am învățat să credem despre noi. Credințele noastre nu se nasc din adevăr, ci din repetiție, din ce am auzit, din ce am văzut, din ce am simțit în momentele fragile ale copilăriei. Ele nu sunt ale noastre, dar, pentru mult timp, devin singura lume pe care o cunoaștem. Un copil nu analizează, el absoarbe. Tot ce îi se spune devine realitate. Dacă i s-a spus că e prea sensibil, va învăța să-și ascundă emoțiile. Dacă i s-a spus că trebuie să fie bun ca să fie iubit, va învăța să se conformeze. Dacă a văzut durere, lipsă, critică, va trage o concluzie tăcută. Viața e grea, trebuie să mă apăr, nu pot avea încredere. Și acele concluzii simple, inocente, dar adânci, devin programe. Fiecare experiență ulterioară doar le confirmă, pentru că mintea nu caută adevărul, ci coerența. Ea nu vrea să fie liberă, vrea să aibă dreptate. De aceea omul repetă aceleași tipare, se atrage în aceleași povești, iubește aceiași oameni sub forme diferite, nu pentru că e blestemat, ci pentru că încearcă mereu să-și dovedească că lumea e exact așa cum a învățat cândva că este. Credințele nu sunt bariere, sunt hărți vechi. Și hărțile vechi nu sunt greșite, doar incomplete. Ele te-au ajutat să supraviețuiești când nu aveai alt ghidaj, dar acum când trăiești în conștiință, nu mai e nevoie să te orientezi după frică. Adevărata transformare începe în clipa în care îți spui întrebarea: cine a spus prima dată asta? Cine a spus că trebuie să fiu perfect? Cine a spus că nu merit? Cine a spus că iubirea se câștigă? Și mai ales, de ce am crezut? Pentru că odată ce întrebi, mintea nu mai poate dormi, începe să vadă fisurile în zidul vechilor credințe și prin acele fisuri intră lumină. Ceea ce ai învățat să crezi despre tine nu e adevărul tău, e doar o poveste spusă de cineva care nu se cunoștea nici pe sine, dar tu poți să scrie totul, pentru că ceea ce a fost programare poate deveni acum alegere. E suficient să spui: poate nu e așa cum am crezut, poate e mai mult, și acel poate deschide o lume întreagă. Mintea e ca o grădină. Ce plantezi în ea va crește. Dacă ai crescut ani de zile buruiene ale fricii, nu te judeca, plantează flori ale încrederii. Răbdarea le va face să înflorească, pentru că adevărul e mereu acolo, sub pământul vechilor convingeri, așteptând doar un gest de blândețe pentru a ieși la lumină.